Am o rugăminte la dumneavoastră să dăm cinste cuvântului Domnului și să stăm cu toți în picioare, să deschidem împreună cuvântul Sfânt în Evanghelia după Matei, să recitim textul care a fost citit de dimineață și să ascultăm cuvântul Domnului împreună. Pagina în Biblie, pentru cei care folosim traducerea Cornilescu, 948. Când s-au apropiat de Ierusalim și au ajuns la Betfage, înspre muntele Măslinilor, Iisus a trimis 2 ucenici și le-a zis: duceți-vă în satul dinaintea voastră, îl veți găsi îndată o măgăriță legată și un măgăruș împreună cu ea. Dezlegați-i și aduceți-i la mine. Dacă vă va zice cineva ceva, să spuneți că Domnul are trebuință de ei și îndată îi va trimite. Dar toate aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească ce fusese vestit prin prorocul, care zice: spuneți-i fiicei Sionului, iată împăratul tău vine la tine, blând și călare pe măgăruș, mânzul unei măgărițe. Ucenicii s-au dus și au făcut cum le poruncise Iisus. Au adus măgărița și măgărușul și au pus hainele peste el și a așezut deasupra. Cei mai mulți din rod își așterneau hainele pe drum, alții tăiau ramuri din copaci și le presărau pe drum. Noroadele care mergeau înaintea lui Iisus și cele care veneau în urmă strigau: Osiana fiului David, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului, Osana în locurile prea înalte. Amin. Până aici cuvântul Domnului, vă invit să ne reașezăm pe scaune. Așa cum vă spuneam, este oarecum o împlinire sufletească pentru mine în dimineața asta să fiu împreună cu dumneavoastră la închinare. Este un dar pe care Dumnezeu ne-l dă nouă în fiecare zi. Darul ăsta întotdeauna vine însoțit de ceva special. Când venim la casa Domnului, niciodată când intrăm aici în casa Domnului să nu vă așteptați ca să se repete lucrurile cum au fost și data trecută. În casa Domnului, când venim, noi trebuie să recunoaștem că Dumnezeul nostru nu este un Dumnezeu repetitiv, este un Dumnezeu proaspăt. El se înnoiește în fiecare zi față de noi. Și faptul că în fiecare zi se înnoiește față de noi, El are pentru noi în fiecare zi binecuvântări pe care le aduce împreună cu sine când noi venim aici în casa Domnului. Lucrul nostru care noi trebuie să-l facem ca și oameni, ca și slujitori, ca și oameni care cunoaștem ceea ce vrea Dumnezeu de la noi, este să acceptăm un simplu lucru care este la îndemâna oricui. Și am învățat în perioada asta grea prin care am trecut în ultimii ani, perioada de pandemie, care a afectat foarte mult biserica, care a afectat foarte mult umanitatea și pe toți care am trecut prin perioada asta am rămas cu anumite afecțiuni. Spuneam unui frate că eu am fost printre primii dintre cei care au fost bolnavi de COVID în Irlanda, pentru că am umblat mult și am stat în pat, cred că primul care am stat în pat fără să știu ce am, de miercurea până lunea și uneori îmi pierdeam cunoștința și nu știam ce se petrece cu mine și am rămas așa cu sechele. Dacă urc acum 2 etaje cu ceva în mână, trebuie să mă opresc neapărat că simt că îmi crapă pieptul. Așa am rămas probabil mulți dintre noi cu astfel de sechele, dar cu toate acestea, în această perioadă deosebit de grea, în această perioadă în care mulți dintre noi am privit lucruri pe care nu ne-am imaginat vreodată că le putem privi și am văzut că suntem așa de aproape de pragul de a trece din lumea asta, am învățat biserica și am învățat pe cei cu care am intrat în contact că cel mai important lucru pe care noi putem să-l facem în fiecare zi este să ne ascundem sub protecția numelui Domnului. Și vreau în această dimineață să pun numele Domnului peste toți care suntem aici. Dumnezeu să fie peste dumneavoastră și numele Domnului nostru Iisus Hristos să guverneze viața dumneavoastră. Ce poate să fie mai frumos, ce poate să fie mai plin de viață, mai plin de binecuvântare, decât să vezi niște oameni că sunt sub standardul acesta, a numelui Domnului nostru Iisus Hristos. Vreți să spunem cu toți slăvit să fie numele Lui? Se poartă în această dimineață. De fapt, una dintre întrebările pe care vreau să o pun, acum când încep să vă vorbesc despre această sărbătoare, este ce ne așteptăm noi de la această sărbătoare. Ce ne așteptăm noi? Pentru că în fiecare an noi citim textele acestea din Evanghelii, unde se vorbește despre intrarea Domnului Iisus Hristos în Ierusalim. Și vedem pe ucenici și vedem pe oamenii de atunci
cu ceea ce spune Scriptura, potrivit cu ceea ce ne relatează Scriptura. Facem în mintea noastră o scenă așa și realizăm de lucrurile care s-au întâmplat acolo. Ne dăm seama că, de fapt, ucenicii și oamenii a venit într-o zi când, fără să-și dea nimeni seama și fără ca să organizeze nimeni lucrurile, s-au declanșat parcă toți odată. Fără să realizeze nimeni că se duce la Ierusalim în acea zi și că va trebui să facă un lucru special, se duce la Ierusalim și unii își dau hainele jos de pe ei. Alții rup ramuri de copaci, alții încep să strige și parcă dintr-un sunet așa de trompetă, care nu s-a auzit în mod real, toată lumea este strânsă la Ierusalim. Și Iisus Hristos prefațiază lucrul acesta ucenicilor și le spune așa: voi mergeți în satul dinaintea voastră. Veți găsi undeva în vie un măgăruș cu mama ei, cu mama lui, cu măgărița, sunt legați într-o vie. Luați măgărușul acela și aduceți-l la mine. Și dacă vă întreabă cineva ceva despre măgăruș și ce vreți să faceți cu el, să spuneți că Domnul are trebuință de el. Dar de unde o știut ăla că Domnul are trebuință de el? De unde o știut? Că Domnul nu i-a dat nici telefon, probabil Domnul nici nu a vorbit cu el înainte despre lucrul acesta, dar Domnul i-a transmis așa prin Duhul, i-a transmis: vezi că astăzi am nevoie de ceva ce tu ai. Știți ce vreau să vă spun eu astăzi? Domnul are nevoie de ceva ce noi avem. Noi avem astăzi ceva ce Domnul are trebuință de el. Ce aveți astăzi? Vă întreb, cu ce ați venit astăzi la casa Domnului? Că mulți dintre noi venim la casa Domnului, venim și spunem: Doamne, când vine colecta, nu avem prea multe lucruri ce să punem. Când vine momentul să cântăm, spunem: Doamne, noi nu avem voce să cântăm. Când vine momentul rugăciunii, spunem: Doamne, noi nu avem cauze să ne rugăm. Când vine momentul să predicăm, spunem: Doamne, noi nu avem cuvinte, noi nu avem lumină ca să vorbim. Însă vreau să vă spun ceva. Astăzi Domnul ne spune că are trebuință de noi. Slăvit să fie numele Domnului. Știți că uneori noi nu realizăm că avem valori pe care Domnul le folosește? S-a gândit doar proprietarul măgărușului că Domnul Domnilor și Împăratul Împăraților încalecă pe un astfel de măgăruș, pe un astfel de animal. Cred că în viața lui nu s-a gândit așa ceva. Dar în momentul acela Dumnezeu a folosit ceea ce omul ăla avea. Slăvit să fie numele Domnului. Dumnezeu să dea Bisericii Bethesda Stuttgart lucrurile acestea, să folosească lucrurile pe care noi credem că nu sunt importante, să le folosească pentru slava lui Dumnezeu. Glorificat să fie numele Domnului. Alt lucru pentru care noi am venit aici. Să realizăm că cuvântul lui Dumnezeu este un cuvânt care a fost dat prin profeție în Vechiul Testament și s-a împlinit cu exactitate în Noul Testament. Știți cum spune aici Scriptura? Spune: dar toate aceste lucruri, versetul 4, s-au întâmplat ca să se împlinească ce fusese vestit. Ce frumos! Domnul Iisus Hristos nu reacționează haotic. Domnul Iisus Hristos nu face lucruri într-un mod haotic. Domnul Iisus Hristos, chiar dacă este Fiul lui Dumnezeu, chiar dacă are putere ca să controleze toate lucrurile prin Duhul, are autoritate asupra materiei și asupra spiritelor, Domnul Iisus Hristos acționează potrivit cu cuvântul lui Dumnezeu. Așa trebuie să acționeze și biserica. Biserica trebuie să acționeze potrivit cu cuvântul lui Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos a intrat în Ierusalim și a subliniat că aceste lucruri s-au întâmplat așa ca să se împlinească Scriptura. Acum eu întreb, când Dumnezeu vorbește în biserică, că am auzit vorbind în dimineața asta, vorbește oare Dumnezeu în termenii Lui? Când vorbește Dumnezeu prin Duhul Sfânt, prin glas de prorocie în biserică, că noi nu suntem cesaționiști. Cesaționiștii spun că lucrarea Duhului Sfânt, prorocia și tot ceea ce a fost, s-a terminat odată cu era ucenicilor, cu generația ucenicilor și s-au stins toate acestea atunci. Dar noi astăzi auzim în biserică lucrări date de Domnul prin Duhul Sfânt. Și ne întrebăm, oare Dumnezeu cum vorbește astăzi? Mie Dumnezeu mi-a vorbit. Eu am fost un om care mi-a schimbat viața în urma prorociilor. Eu n-am avut în viața mea un om care a venit să mă oprească să-mi spună: măi omule, tu trebuie să faci asta, tu trebuie să faci asta, tu trebuie să faci asta. Eu am avut întotdeauna oameni care au fost plini de Duhul Sfânt, pe care unii dintre ei nu i-am cunoscut, nu i-am văzut până atunci niciodată, au venit la mine și mi-au vorbit și mi-au spus: tu trebuie să faci asta, pentru că așa vorbește Domnul. Și mi-a schimbat viața. Am plecat în Irlanda pentru că mi-a spus cineva: așa vorbește Domnul, tu trebuie să pleci în Irlanda. Am acceptat să slujesc ca diacon în biserică, n-am predicat niciodată până când am fost ordinat diacon,
în urma unui glas de prorocie. Pentru că Dumnezeu m-a chemat la slujirea aceasta. Dumnezeu vorbește. Știți cum vorbește Dumnezeu? Dumnezeu vorbește exact. Dumnezeu vorbește în timp. Și Dumnezeu vorbește în termenii Lui. Slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. Așa că atunci când auzim glasul Lui Dumnezeu, trebuie să-L cunoaștem. Pentru că dacă vine Dumnezeu și ne vorbește, a spus Domnul Iisus, dacă unul cere o pâine, copilul cere o pâine la tata lui și tata lui vrea să se îndure de el, ce-i de la copil? Îi dă un șarpe dacă cere un pește? Sau îi dă o piatră dacă cere o pâine? Nu. Îi dă ceea ce cere. Spune cu atât mai mult, Dumnezeu va da Duhul Sfânt cui? Celor ce-L cer. Slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. Păi Dumnezeu când vorbește prin Duhul Sfânt, vorbește exact, vorbește în timp și în termenii Lui. Slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. Un alt lucru care vreau să spun aici. Domnul Iisus Hristos a intrat în Ierusalim, spun lucrurile astea în introducere, ca să prefațeze o prorocie legată de activitatea lui Iisus Hristos în lumea noastră. Domnul Iisus Hristos și-a început activitatea de răscumpărare în mod fizic, în mod practic, cu intrarea Lui în Ierusalim. De ce a intrat în Ierusalim? Ca să fie luat, să fie arestat câteva zile mai târziu, să fie condamnat la moarte, să fie crucificat, să fie omorât, să învieze, să se înalțe la Dumnezeu și de acolo să revină în slava Lui să-și întoarcă biserica în cerul lui Dumnezeu. Acum, Domnul Iisus Hristos a prefațat cu asta un lucru extraordinar. Cartea Apocalipsei, intrăm puțin să subliniem lucrul acesta, spune despre Domnul Iisus Hristos că El va veni încă o dată în slavă, într-un mod triumfător, asemănător cu modul în care a intrat în Ierusalim. Apocalipsa, capitolul 19. Știți când se întâmplă lucrul acesta? După ce în capitolul 5 încep să se declanșeze pecețile. Și în capitolul 5, când se declanșează pecețile, apare Anticrist. Și Anticrist vine într-o copie, într-o formă, într-o dimensiune asemănătoare cu cea a Domnului nostru Iisus Hristos. Și el intră, spune Scriptura, când se rupe prima pecete, că îl are pe un cal alb, spune cu o cunună de biruitor pe cap, în mână avea un arc și i s-a dat să pornească cum? Biruitor. Pentru că seamănă Anticristul ca imagine, ca formă, seamănă cu Domnul Iisus Hristos. Și când se rupe pecetea, Anticristul intră în scenă. Dar vreau să vă spun ceva, nu este El Hristos. Pentru că dacă ar fi să traducem, o să intru puțin, nu mi-am propus să vorbesc despre asta, dar o să intru puțin aici în însemnătatea lucrurilor. Cununa aceea pe cap era cununa Stefanos, o cunună care se dădeau la regii pământului, care o vede Ioan. Ceea ce Anticristul avea în mână în Apocalipsa, capitolul 5, când se rupe prima pecete și intră calul alb în scenă, era un arc. Acolo este un termen care este folosit în Geneza, la potopul lui Noe, când spune că Dumnezeu a pedepsit lumea și a făcut un legământ cu Noe că nu va mai pedepsi lumea cu apă, cu potop de apă, și a dat la Moise un semn al legământului și a spus acolo, îți voi întinde un arc. Cornilescu traduce, îți voi întinde un curcubeu. Vă sună cunoscut asta la Anticrist? Curcubeu în mână? Vi se spune ceva? LGBT, mișcarea care astăzi noi avem, progresismul, care îi sub standardul acesta. De fapt, ăsta este Anticristul care intră în scenă, asta nu Iisus Hristos. Iisus Hristos, după ce toate lucrurile intră în scenă, după ce intră și prostituata, după ce cade Babilonul, intră Domnul Iisus Hristos în scenă și când intră Domnul Iisus Hristos în scenă, spune că oștile lor urmeau călării. Și au venit acolo și a intrat acolo în scenă oameni care spune că li s-a dat să fie îmbrăcați de data aceasta cu haine albe de insubțire și strălucitori, care sunt faptele de neprihănire ale Sfinților. Slăvit să fie numele Domnului. Iisus Hristos, intrarea Lui în Ierusalim, prefațează asta. El, de fapt, ne spune că într-o zi, exact așa cum lumea nu l-a așteptat, cum toată omenirea s-a declanșat, cum toată mulțimea s-a declanșat la intrarea Lui în Ierusalim, se va declanșa atunci, în ziua aceea, la sunetul Lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu conduce istoria. Dumnezeu conduce lucrurile. Slăvit să fie numele Domnului. Sunteți de acord să lăudăm pe Dumnezeu? El conduce vremurile, El conduce soroacele. Noi treaba noastră să le descifrăm. Treaba noastră este să pregătim haina, să avem cu ce să ne îmbrăcăm când vine Domnul pe norii cerului. Spune, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Vreți să ne rugăm ca Domnul să ne dea haine albe și curate? Spune, Doamne, ajută-ne. Acum aș vrea să vă spun ceva.
Toată activitatea asta a Domnului nostru Iisus Hristos, tot aici la Ierusalim, aș vrea să rămânem puțin, la intrarea Domnului Iisus Hristos în Ierusalim, este condusă într-o colaborare între Domnul nostru Iisus Hristos, Dumnezeu Tatăl și Dumnezeu Duhul Sfânt. Persoanele acestea din divinitate, ele nu sunt trei persoane care sunt separate una de cealaltă, cu toate că sunt distincte. În mintea noastră, atunci când vorbim despre Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul și Dumnezeu Duhul Sfânt, noi spunem că sunt trei persoane. Asta ar însemna că noi să avem mai mulți Dumnezei. Ori Biblia spune, noi avem un singur Dumnezeu. Noi suntem monoteiști, noi nu suntem politeiști. Noi avem un singur Dumnezeu care lucrează totul în toți, care face totul pentru noi. O să vă explic puțin cum este lucrul acesta. O să vă explic, de exemplu, dacă vorbim despre Domnul Iisus Hristos și intrarea în scenă a Domnului Iisus Hristos, hai să ne ducem la sărbătoarea nașterii Domnului. La sărbătoarea nașterii Domnului l-a trimis Dumnezeu pe Arhanghelul Gavril și i-a spus, du-te la Fecioara Maria și spune că tu ești o femeie prea curată și Domnul a hotărât ca prin tine să se nască Fiul lui Dumnezeu Mesia. Și când se duce la ea, spune, Doamne, cum se face lucrul ăsta? Că eu nu cunosc bărbați, eu nu sunt căsătorită ca să pot să am o astfel de relație, ca să, prin mine să se nască un copil. Cum se face lucrul ăsta? Și ascultați ce spune Domnul cu atenție. Duhul Sfânt se va coborî peste tine. Dumnezeu te va umbri și astfel tu vei naște pe Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Acum aș vrea să ne imaginăm într-un mod practic. Fecioara Maria era în contextul în care ungerile cu un de lemn se făceau exact așa ca în Vechiul Testament. Venea cel care făcea ungerea cu un de lemn, cu vasul cu un de lemn, cu cornul cu un de lemn sau sticluța cu un de lemn, ce aveau ei, și turna peste cel care era uns. Și când turna un de lemnul peste cel care era uns, așa cum spune în Psalmul 133, ca un de lemnul de preț care este turnat pe capul marelui preot, se coboară pe barbă, pe marginea veșmintelor lui, când se coboară un de lemnul ăsta, se făcea o poșghiță de ulei, care uneori se întărea așa ca ceara. Și când se întărea poșghița asta de ulei așa ca ceara pe hainele celui care era uns, hainele rămâneau mirositoare, persoana rămânea mirositoare, se vedea că era uns de Domnul sau era uns de cel care trebuia să facă ungerea. Și i-a spus așa îngerul la Fecioara Maria, imaginați-vă. Fecioara Maria imaginați-vă că era aici și a spus, se va coborî Duhul Sfânt peste tine. Adică va veni ungerea lui Dumnezeu peste tine și se va coborî peste tine, ea va coborî pe capul tău, pe barba ta, pe marginea veșmintelor tale și se va face o poșghiță. Și în poșghița aceea tu vei găsi, de fapt, Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, pentru că El va veni peste tine. Și poșghița aceasta, de fapt, ține ca umbrelă, ca umbrar, atunci când va veni lumina, Dumnezeu care este deasupra și te va umbri prin Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Dumnezeu se va coborî și te va umbri. Și din umbra asta, din conul ăsta de umbră și de ungere a lui Dumnezeu, din tine, pentru că tu ești o femeie prea curată, o femeie pregătită să naști pe Iisus Hristos, va ieși în lumina celui care este lumină în vecii vecilor, slăvit să fie numele Domnului, va ieși lumina lumii Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. În felul ăsta a intrat Iisus Hristos în lume. În felul ăsta a intrat Iisus Hristos aici în Ierusalim. Ei toți erau umbriți, nu știau ce să creadă despre Iisus Hristos, dar Duhul Sfânt a venit peste El și Dumnezeu a luminat din cer mulțimea, i-a strâns pe toți împreună, ca în ziua aceea Domnul Iisus Hristos să intre în glorie. Acum aș vrea pentru imaginea noastră practică, am pregătit aici o bucată de hârtie, să facem cumva să înțelegem cum este Trinitatea asta. Eu să împătur bucata asta de hârtie în trei. Și ca să ne dăm seama că aici nu este vorba de trei persoane, o să vă desfac bucata asta de hârtie să vedeți că e una singură. Și când vorbim despre Dumnezeu, spunem că o parte din bucata asta de hârtie o reprezintă Dumnezeu Tatăl, o parte o reprezintă Dumnezeu Duhul Sfânt și o parte o reprezintă Dumnezeu Fiul. Și atunci, în partea Vechiului Testament, în partea de creație, când Dumnezeu se releva oamenilor, cel mai evident în momentul creației a fost Dumnezeu Tatăl. Dar Domnul Iisus Hristos cu Duhul Sfânt a participat la creație pentru că, spune Domnul Iisus Hristos, eu cu tine sunt una, a spus Domnul Iisus Hristos. Când Iisus Hristos s-a coborât și a murit la cruce,
Duhul Sfânt al lui Dumnezeu a fost prezent și Tatăl a fost prezent, dar nu au fost despărțiți unul de celălalt. Când Duhul Sfânt a venit în era bisericii, s-a întors cumva foaia, s-a întors cumva imaginea și Duhul Sfânt al lui Dumnezeu a rămas să fie peste biserică. Dar Hristos și Dumnezeu este prezent în biserică. Și când desfacem tot, este una. Asta e matematica lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Să facă Domnul toți să înțelegem unitatea în Domnul nostru Iisus Hristos. Dumnezeu să ne ajute. Acum, aș vrea să intrăm puțin în interpretarea omiletică a textului. Aici spune cuvântul Domnului că noroadele aceștia care mergeau înaintea lui Iisus Hristos, când Domnul Iisus Hristos a intrat în Ierusalim, spune, cei mai mulți din norod își așternau hainele pe drum. Vreau să vă spun ceva. Atunci când noi spunem că umblăm în lumina lui Iisus Hristos, atunci când noi spunem că Iisus Hristos este în noi, pardon, atunci când noi spunem că vrem să intrăm în dimensiunea împărăției lui Dumnezeu, Biblia vorbește despre o înveșmântare. Foarte mulți astăzi, dați-mi voie să punctez lucrul acesta, atunci când vorbesc despre lucrul acestea, despre haine, despre îmbrăcăminte, intră într-o zonă a criticismului și spun, frate, să nu ne mai predici de Evanghelia textilă. Nu vrem să ne predici de Evanghelia textilă, noi vrem să ne predice Evanghelia așa cum este ea. Eu vreau să vă predic Evanghelia așa cum este ea. Evanghelia așa cum este ea vorbește despre haine. Știți că capitolul haine în Biblie este un capitol foarte bogat? În Exodul se vorbește foarte mult despre haine. Se vorbește în Noul Testament despre haine și se vorbește în Împărăția Cerurilor despre haine. Pentru că toți vor trebui să purtăm haine. Dar hainele acestea, să nu intrăm în zona practică în care noi trebuie să ne îmbrăcăm într-un mod fizic, aici este treaba păstorilor locali, treaba slujitorilor locali, eu vreau să intru în zona în care trebuie noi ca să ne înveșmântăm, ca și biserică, ca să putem să-L întâmpinăm pe Domnul. Că noi când trebuie să-L întâmpinăm pe Domnul, noi trebuie să avem veșminte care la un moment dat putem să le luăm și să le ducem la Domnul ca Domnul să se folosească de ele. Pentru că veșmintele noastre nu sunt neapărat hainele acestea, cârpele acestea pe care noi dăm uneori foarte mulți bani și le așezăm într-un mod ciudat pe noi câteodată. Nu astea sunt hainele. Hainele sunt cele cu care ne îmbracă pe noi Dumnezeu ca să-L întâmpinăm pe Domnul. Și Domnul să ne îmbrace pe toți, să ne înveșmânteze așa cum vrea Domnul. Știți că sunt haine care trebuie aruncate? Haine spirituale pe care noi le avem, care trebuie aruncate. Sunt haine pe care trebuie să le aruncăm. Hai să vedem ce spune Scriptura. În Marcu, capitolul 10, versetul 47. Spune aici despre un orb că a auzit că trece Iisus din Nazaret. Și a început să strige. El a vrut să meargă în fața lui Iisus Hristos și a spus, Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine. Spune, mulți îl certau, dar el striga și mai tare, Fiul lui David, ai milă de mine. Ascultați ce face el mai departe. Versetul 49. Iisus a oprit și i-a zis, chemați-l, a chemat pe orb și le-a zis, îndrăznește căci Iisus te cheamă. Versetul 50. Spune așa, orbul și-a aruncat haina. De ce a aruncat haina? Pentru că haina lui era o haină pe care probabil era singura pe care o avea. Probabil avea pe dedesubt o ținută intimă. Probabil avea pe dedesubt o cămașă. Probabil avea pe dedesubt ceva ce aveau, așa cum aveau evrei când plecau de acasă. Se spune despre cămașa Domnului Iisus Hristos că pentru ea s-a tras la sorți. Hainele acestea erau niște haine scumpe, haine reprezentative. A Domnului Iisus Hristos era reprezentativă. Maria i-a făcut o haină lui Iisus Hristos care nu a avut nicio cusătură. I-a țesut-o dintr-un singur fir, de la cap până la coadă. Dar hainele acestea reprezentau pentru cei care le purtau pe sub cămașă, reprezenta intimitatea lor, reprezenta originea lor, reprezenta oarecum identitatea lor. Erau haine speciale pe care oamenii le purtau. Și spune că orbul acesta, în momentul când a auzit că Iisus Hristos intră pe acolo și se duce pe acolo, spune că și-a luat haina lui și a aruncat-o jos, a sărit și s-a dus la Iisus. Știți de ce? Că uneori noi suntem orbi și purtăm haina orbilor. Uneori noi avem handicapuri spirituale cu care noi nu putem să ne ducem în fața lui Iisus Hristos și Dumnezeu nu se folosește de noi pentru că noi ținem la handicapul nostru. Noi ținem la lipsurile noastre, noi ținem la lucrurile din viața noastră care de fapt ne distanțează, care ne motivează să nu facem, nu ne motivează să facem. Sunt lucruri în viața noastră care ne motivează să nu. Hainele acelea noi trebuie să le dăm jos.
Noi trebuie să le dăm jos. Atunci când vrem ca Dumnezeu să se folosească de noi ca și orbul, când l-a întâlnit pe Domnul Iisus Hristos, spune că El și-a aruncat haina de cerșetor orb. Și Domnul spune că s-a atins de El. Și când Domnul s-a atins de El pe orbul ăsta, care nu vedea cu ochii fizici, care s-a lepădat de haina Lui pe care El o avea, Domnul Iisus Hristos a făcut din orbul acesta un văzător. Știți ce văzător a făcut? Înainte ca să vadă cu ochii. A făcut să vadă că Cel care trece pe lângă El este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, glorificat să fie numele Domnului. Pentru că atâta vreme când noi păstrăm hainele handicapului pe noi, hainele lipsurilor, hainele lipsei de experiență pe noi, atâta timp Dumnezeu nu se folosește de noi. Dar noi când le dăm jos, Domnul Iisus Hristos prima dată ne vindecă și apoi ne face să urmăm după El. Doamne, ajută-ne la locul acesta. Vreți să ne rugăm în această dimineață Dumnezeu să ne ajute să dăm hainele acestea jos? Uneori le purtăm cu drag. Uneori le purtăm și spunem, asta e sursa noastră de venit. Nu venim duminica la biserică, îmi vine gândul ăsta în minte. Nu venim peste săptămână la biserică, că ne ducem, că încă avem niște lucruri și nu vedem că Domnul este Cel care ne poartă de grijă. Nu venim în anumite situații pentru că, frate, nu mai pot, sunt obosit, serios, suntem obosiți, dar vrem să intrăm în veșnicia lui Dumnezeu. Ne este greu să slujim pe Domnul 2 ore, dar vrem să slujim o veșnicie. Nu vreți să renunțăm la haina asta a handicapului pe care noi avem și să slujim pe Domnul așa cum vrea Domnul să slujim? Spune, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Haideți să vă mai spun încă o haină care trebuie să o dăm jos. 1 Petru, capitolul 2, versetul 16. Purtați-vă ca niște robi, ca niște oameni slobozi, fără să faceți din slobozenia aceasta o haină a răutății, ci ca niște robi a lui Dumnezeu. Ascultați ce spune Apostolul Petru. Ce frumos vorbește. 1 Petru 2 cu 16. Purtați-vă ca niște oameni slobozi. Foarte mulți dintre noi spunem că noi suntem răscumpărați de Domnul și că Dumnezeu ne-a răscumpărat pe noi ne-am schimbat statutul nostru din robi în fii. Așa spunem noi. Numai că Biblia câteodată vine și ne corectează și ne spune că de fapt voi nu sunteți neapărat doar fii. Apostolul Pavel când se recomandă și când scrie epistolele lui, el începe așa. Pavel, rob și apostol. Adică slugă și trimis. Eu sunt sluga și trimisul, care sunt pus deoparte să vestesc neamurilor Evanghelia. Păi Pavel, tu faci teologie și spui în Romani că noi am căpătat statutul de fii, noi nu mai suntem robi, noi suntem fii. Cum de fapt tu te recomanzi că tu ești rob? Pentru că fiecare om, cu alte cuvinte, indiferent de natura lui, indiferent de forma lui, el este un rob prin definiție. Noi nu suntem nici unul dintre noi liberi 100%. Noi suntem liberi în Iisus Hristos. Și acum să vă explic cum suntem noi liberi în Iisus Hristos. Când eram rob al păcatului, acolo când eram slujitori ai lucrurilor care duceau la moarte, noi făceam lucrurile acelea pentru că cineva practic ne forța, ne domina să facem anume lucruri. Știți de ce spun oamenii întrebi și spun, hai la biserică și te pocăiești. Și spune, frate, eu nu pot să vin la biserică să mă pocăiesc, că nu mă pot lăsa de... Și spun ei, lucrurile de care ei nu se pot lăsa. Păi de ce nu te poți lăsa? Pentru că ai intrat în sfera robiei, patimilor, unor astfel de lucruri. Din cauza asta nu te poți lăsa. Pentru că diferența dintre Duhul lui Dumnezeu și diferența dintre Duhul demonic este că Duhul lui Dumnezeu lucrează cu omul, la liber arbitru, iar Duhul demonic domină, Duhul demonic posedă. De asta sunt unii oameni care nu pot să facă ce vor ei. Ei sunt posedați de diavolul. Și diavolul, pentru că îi posedă, îi implementează în mintea lor și îi forțează în mintea lor să facă anumite lucruri pe care diavolul vrea să le facă. Dar spune, voi ați scăpat de sub o dominație posesivă, de sub o dominație a diavolului, care diavolul vă poseda și a făcut ce a vrut cu voi. Voi ați intrat într-o robie a unui Dumnezeu, să spunem așa, a unui zeu, care vă domina și a făcut ce a vrut cu voi, într-o robie a unui domn care vă lasă libertatea să faceți ce vreți voi. Dar puteți să faceți lucrurile acestea în limita Iisus Hristos. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Oamenii care sunt liberi în Iisus Hristos trebuie să cunoască că limita libertății lor este Iisus Hristos. Hai să facem puțin o diferență. Aici Petru vorbește despre haina răutății. Așa că uneori în răutatea noastră noi avem conflicte unii cu ceilalți.
Și îmbrăcăm hainele astea și ne culcăm cu ele chiar și noaptea în pat. Și ne trezim dimineața tot cu haina răutății în pat. Și în gândurile noastre, noaptea în pat, așa cum spune Scriptura, uneori facem planuri, sau am făcut planuri, cum să facem rău la alții, în pat la noi. Ne-am culcat cu haina răutății pe noi. Mi-a spus un frate odată, care se culca cu haina răutății pe el, m-am dus la el și am vrut să stau de vorbă cu el, pentru că știam anumite fapte pe care le făcea și mi-a spus așa: zice, frate Titi, am ajuns în mintea mea să mă cert cu fratele. Fratele nu era de față. Dar așa de tare a pus diavolul stăpânire pe el și în răutatea lui a ajuns ca să se certe cu fratele la nivel de gând. Fratele nu era de față, dar el se certa. Își pregătea cearta, își imaginea cum ăsta vine și cum lui îi spune ceva. Și el cum ripostează și cum îi explică și cum îi arată cât e el de deștept și cât e el de bine pregătit și cât e el de autorizat și cât e el de în măsură să se justifice. Oamenii ăștia sunt îmbrăcați cu hainele răutății. Haideți să lăsăm pe Dumnezeu să vorbească prin noi. Când îl lăsăm pe Dumnezeu să vorbească în noi și când vrem să intrăm în sfera aceasta a lui Iisus Hristos, în haina libertății a lui Iisus Hristos, Dumnezeu ne dă libertatea ca să ne exprimăm într-un mod plăcut. Hai să mai citim despre o haină. În 1 Tesaloniceni, capitolul 2, versetul 5. În adevăr, cum bine știți, niciodată n-am întrebuințat, auziți, unii oameni cu ce haine își asociază îmbrăcămintea și se îmbracă ce garderobă frumoasă au. Spun așa: n-am întrebuințat prima haină a vorbelor măgulitoare. Oameni care se îmbracă cu vorbe măgulitoare. Ăștia merg și periază pe toți. Ăștia merg și se apropie de toți. Ăștia au vorbe măgulitoare. Și numai te miri că la un moment dat are pretenție să facă anumite lucruri. Oamenii aceștia se îmbracă cu vorbe măgulitoare. Auziți cu ce asortează ei mai departe și spune haina lăcomiei. Oamenii ăștia sunt lacomi. Aici vorbim și de bani, aici vorbim și de alte lucruri. Oamenii lăcomesc. La ce poate un om să lăcomească care se îmbracă cu vorbe măgulitoare? Interpretați dumneavoastră. Sunt foarte multe lucruri cu care oamenii le au în mintea lor, pe care le țintesc atunci când se îmbracă cu vorbe măgulitoare. Haina lăcomiei, spune, martor îmi este Dumnezeu, că nu ne stă bine cu lucrul acesta, spune Apostolul Pavel. Voi să nu vă îmbrăcați cu lucrul acestea. Voi să fugiți de hainele acestea. Un alt lucru care aș vrea să spun aici, în 1 Corinteni, capitolul 5, cu versetul 11, legat de hainele acestea, care asociază hainele acestea cu care nouă nu ne stă bine, spune Apostolul Pavel, și v-am scris să n-aveți niciun fel de legătură cu vreunul care măcar că zice frate, totuși este, citiți dumneavoastră, mie mi-e greu să citesc, spune curvar. Cum este mai departe? Auziți cu ce asociază curvia? Cu lăcomia de bani, închinarea la idol, defăimarea, bețivirile, sau cum le spuneți dumneavoastră, hărăpăreți. Un astfel de om nici nu trebuie să stea la masă cu voi. Nici nu trebuie ca să mâncați cu așa ceva. Cu oamenii ăștia voi trebuie să rupeți orice fel de legătură. Nu cumva să luați de la ei vreo curelușă. Nu cumva să luați de la ei vreo hăinuță, vreo cămașă, vreo pereche de pantaloni, vreo pereche de papuci. Nu cumva să luați. Hainele astea să le aruncați pe toate astea. Haine care trebuie aruncate. Și spune, Doamne, ajută-ne la lucrul ăsta să aruncăm. Mai este încă o categorie de haine pe care aș vrea să vorbesc astăzi. Haine care se sfâșie. Haine care trebuie să le aruncăm și haine care trebuie să le sfâșiem. Spune o categorie de haine care trebuie să le sfâșiem. Leviticul, capitolul 13, versetul 45. Leprosul, atins de această rană, adică atins de lepră, să-și poarte hainele sfâșiate și să umble cu capul gol, să-și acopere barba și să strige necurat, necurat. Sunt unele haine care atunci când le avem pe noi și când realizăm că de fapt în spatele hainelor pe care noi le avem, noi avem trupuri bolnave, hainele astea trebuie rupte numai decât. Trebuie sfâșiate numai decât. Știți de ce trebuie sfâșiate? În primul rând, noi trebuie să arătăm Domnului că de desubt sub hainele noastre noi suntem bolnavi de o boală care numai Dumnezeu o poate vindeca. Spuneți-mi dumneavoastră lepra în vremea Domnului Iisus Hristos sau în vremea lui Moise, când s-a dat legea aceasta, cine o putea vindeca? Numai Dumnezeu o putea vindeca. Era un mod care numai Dumnezeu o putea vindeca. Și ca boala asta să fie cunoscută de marele preot, să fie cunoscută de oameni, ea trebuia făcută cunoscut cumva. Și leprosul spune cuvântul Domnului că trebuia să-și rupă hainele și să umble cu hainele sfâșiate și să spună necurat,
necurat. Mai ne mărturisim noi păcatele înaintea Domnului? Mai ne mărturisim noi păcatele înaintea Domnului? Pentru că sub hainele noastre care sunt frumoase, care trebuie să le aruncăm, sunt haine care sunt acolo aproape de piele, care trebuie sfâșiate să se vadă lepra. Știți când Domnul o vindecat pe orb? Când orbul s-a dus și a recunoscut că sunt orb și a zis fiul lui David, ai milă de mine. Știți când Domnul a vindecat leproșii? Când leproșii l-au căutat pe Domnul și au recunoscut, Doamne, noi suntem leproși și avem nevoie să fim vindecați de Tine. Știți când Domnul ne vindecă de bolile păcatelor noastre? Când ne sfâșiem hainele înaintea lui Dumnezeu și spunem, Doamne, eu sunt necurat. Te rog să ai milă de mine să mă curățești. Cine ne poate curăți pe noi? Iisus Hristos, Aleluia. Fiul lui Dumnezeu, glorificat să fie numele Domnului. Hainele acestea care trebuie sfâșiate pentru cei care deja s-au curățit, sunt hainele care reprezintă o ungere care a fost dezonorată. O ungere care a fost dezonorată. Hai să citim cuvântul Domnului. Leviticul, capitolul 21. Începem să citim de la versetul 10. Preotul care este mare preot între frații lui, pe capul căruia a fost turnat un de lemnul pentru ungere și care a fost închinat în slujba Domnului și îmbrăcat în veșminte sfințite, să nu-și descopere capul și să nu-și sfâșie veșmintele. Când un preot își sfâșie veșmintele? Hai să citim versetul 12. Să nu iasă din Sfântul Locaș și să nu necinstească Sfântul Locaș al Dumnezeului său, căci unde lemnul ungerii Dumnezeului său este o cunună pentru el. Spune, eu sunt Domnul. Cu alte cuvinte, sunt slujitori care cândva au slujit în biserică. Și permiteți-mi să vorbesc asta și să o spun asta cu toată autoritatea. Uneori Dumnezeu a turnat pe hainele noastre un de lemnul sfânt. Și un de lemnul ăsta sfânt a fost turnat pentru noi ca să rămână slujitorul unde? În slujire, în Sfântul Locaș. Câteodată e tare greu să rămâi în slujire în Sfântul Locaș. Câteodată e tare greu să spui lucrurilor pe nume. Câteodată e tare delicat să rămâi acolo la dispoziția lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu ne cere nouă să rămânem acolo, pentru că ungerea aceasta este o ungere sfântă. Și Dumnezeu spune că este o ungere care trebuie să rămână în Sfântul Locaș. Ieșirea sau sfâșierea hainelor reprezintă o dezonorare a Sfântului Locaș al lui Dumnezeu. Acum, într-un mod practic, aș vrea să vă spun. Atunci când noi ieșim afară din biserică și ne ducem noi în locurile unde mergem noi în fiecare zi, păstrăm noi hainele Sfântului Locaș pe noi? Unse așa cum vrea Dumnezeu să fie unse? Pregătite așa cum vrea Dumnezeu să fie pregătite? Hainele acestea care dezonorează trebuie să fie sfâșiate, rupte și scoase afară și trebuie aduse hainele noi, hainele pe care Dumnezeu ni le dă, ca să fie unse de Domnul cu un de lemnul sfânt, ca să rămânem în slujire. Și spunem, Doamne, ajută-ne la lucrul ăsta. Stimați oamenii al lui Dumnezeu, știți de ce pierde biserica teren? Știți de ce nu se pocăiesc astăzi oamenii? Eu umblu foarte mult. Am umblat anul acesta, le spuneam la frații care m-au găzduit, la fratele Bobby, căruia îi mulțumesc și soției, Domnul să vă binecuvinteze. Am umblat anul acesta, spuneam că am avut, cu zborul de astăzi, fac 20 de zboruri. Aproape în fiecare săptămână am dormit în 2 locuri diferite. Și știți ce am observat? Nu vreau să fie asta o laudă. Știți ce am observat? Am observat că oamenii și biserica pierde teren pentru că dezonorează slujirea. Pentru că însăși biserica se îmbracă cu haine care și le sfâșie, care trebuiau să rămână intacte, exact așa cum le-a dat Dumnezeu. Preotul nu are voie să-și sfâșie hainele, pentru că hainele acestea este podoaba lui Dumnezeu și este ungerea lui Dumnezeu peste ea. Și spune, Doamne, ajută-ne la lucrul ăsta. Vreți să ne pocăim de asta? Vreți să ne pocăim? Să facem cercetarea foarte bine în viața noastră. Și încă un lucru care vreau să spun aici foarte repede, pentru că vreau să ajung la hainele care se aștern. Este o constatare a unei stări în care se poate ajunge spiritual. Spune Iosua, capitolul 7, versetul 6, și a sfâșiat hainele și s-a aruncat cu fața la pământ până seara, înaintea chivotul Domnului, și bătrânii lui Israel și-au presărat capul cu țărână. Domnul a zis lui Iosua, scoală-te, pentru ce stai culcat astfel cu fața ta? Israel a păcătuit, a călcat legământul meu pe care l-am dat, a luat din lucrurile date spre nimicire, le-a furat și au mințit și le-au ascuns printre lucrurile lor. Auziți? De ce Iosua și-a sfâșiat hainele?
De ce bătrânii lui Israel, comitetul lui Israel și-au sfârșit hainele? Știți de ce? De ce conducerea bisericii ajunge uneori în situații grele, în situații în care trebuie să se arunce cu fața la pământ? Știți de ce? Pentru că poporul a acceptat în casele lor lucruri date spre nimicire, închinate idolilor, le-au adus și le-au ascuns ca Acan sub dușumea, sub locurile pe care ei stăteau în fiecare zi. Și călcau peste ele și ne mirăm câteodată că copiii noștri nu ne mai ascultă. Ne mirăm câteodată că copiii noștri se duc în lume. Că noi ducem lucrurile date spre nimicire. Le îngropăm în mijlocul casei noastre. Și în fiecare zi călcăm și ne murdărim pașii cu ele. Copiii noștri calcă și își murdăresc pașii cu ele. Își murdăresc ochii cu ele. Ne murdărim hainele cu ele. Pentru că sunt date spre nimicire. Și apoi venim la biserică și întrebam pe frați, nu merge biserica bine, nu merge slujirea bine, nu merg lucrurile bine în biserică și ești fuși hainele, să aruncă cu fața la pământ. Pentru că am pierdut lucrurile care trebuiau să fie doar sfinte în casa la noi și am adus în casele noastre lucruri care sunt date spre nimicire. Vreau să vă spun, pocăința nu e numai la biserică. Pocăința e oriunde. Pocăința începe la noi acasă și spunem, Doamne, ajută-ne să ne îmbrăcăm cu hainele acestea și să sfâșiem hainele care trebuie sfâșiate și să rămână doar hainele alea care trebuie să le aducem înaintea Ta. Care sunt hainele care trebuie să așternute? În primul rând, hainele cu care acoperim goliciunea noastră. Știți când s-au făcut hainele? Că primele haine au fost făcute când Adam cu Eva au constatat că sunt goi. Așa-i? Când au constatat că sunt goi, spune cuvântul Domnului, că ei și-au făcut șorțuri de frunze. Și Domnul s-a uitat la ei și a spus, măi, șorțurile astea voastre de frunze și frunzele astea pe care voi le-ați găsit, ori fie ele bune, dar bune de moment. Acum, haideți să vă fac eu niște haine mai cum trebuie. Și spune, au tăiat animale și le-au făcut haine care să țină, care să acopere bine goliciunea. Nu vreau să intrăm pe linia asta. Vreau să intrăm într-o altă zonă a goliciunii. Goliciunea aceasta pe care noi o avem, care trebuie să o așternem înaintea lui Dumnezeu, în primul rând este slujirea noastră înaintea Domnului. Cum venim noi înaintea Domnului, spune Scriptura, goi și descoperiți. Când goliciunea noastră este curată înaintea Domnului, atunci nu ne este rușine de Domnul. La Adam și Eva, când goliciunea lor a fost murdărită, întinată de păcat și a acoperit-o cu frunze și Domnul le-a făcut haine. Dar când goliciunea noastră este curată înaintea Domnului, noi ne ducem înaintea Domnului goi și descoperiți și Domnul ne vede. Slăvit să fie numele Domnului. Știți că Dumnezeu spune, eu sunt un Dumnezeu gelos? De ce Dumnezeu este gelos? Pentru că acolo, în intimitatea noastră, noi ne-am permis, acolo la goliciunea noastră, luați-mă asta ca o aluzie, dar nu neapărat vinovată, acolo la goliciunea noastră noi ne-am permis să lăsăm și pe diavolul ca să intre. Dumnezeu nu este un bolnav cu mintea. Exact așa cum sunt unii bolnavi astăzi geloși, noi spunem că sunt schizofrenici sau au depresii sau alte lucruri care le au. Spunem, ăștia au o problemă, nici nu trebuie să se căsătorească oamenii care sunt exagerat de geloși. Toți oamenii sunt geloși. Nu există un om în lumea asta care să iubească cu adevărat, să-și iubească soția, soțul să nu fie gelos sau soția să-și iubească soțul să nu fie geloasă. Domnul, când vorbește despre un Dumnezeu gelos, tocmai despre asta vorbește. Știți de ce vorbește așa? Pentru că El vrea ca lucrurile intime, care sunt a miresei Lui, care este biserica, să rămână descoperite și goale doar în fața Domnului nostru Iisus Hristos. Asta vrea Dumnezeu să se întâmple cu noi. Noi când ne descoperim goliciunea noastră, spiritual vorbind, noi de fapt îi facem un favor diavolului ca să intre în intimitatea noastră. Și diavolul când intră în intimitatea noastră îl face pe Dumnezeu gelos. Vreți să-L păstrăm pe Dumnezeu în limitele dragostei Lui și să nu fie un Dumnezeu gelos pentru noi? Atunci când facem lucrurile acestea și când într-adevăr noi îl lăsăm pe Dumnezeu să ne acopere El goliciunea. Pentru că noi în intimitatea noastră noi ne știm slăbiciunile. În intimitatea noastră noi ne știm păcatele noastre. Noi când ne uităm în oglindă după ce ne ducem de la biserică astăzi și vrem să ne criticăm, putem să spunem la ora de rugăciune nu ne-am rugat tot timpul. Putem să ne băgăm de vină chiar de la biserică. Și Dumnezeu ne-a văzut. Ne putem duce acasă și ne putem uita în oglindă și spunem când o trebuie să facem aia, n-am făcut cum o trebuie să facem. Când am ajuns, n-am trebuit. Și asta sunt lucruri intime. Și Dumnezeu știe.
și Dumnezeu vrea ca lucrurile astea intime să fie toate a Lui. Pentru că El atunci când ne vede goliciunea noastră și când vede neputința noastră, spune cuvântul Domnului că El vine ca să ne acopere goliciunea asta. Pentru că e un Dumnezeu gelos, nu vrea ca goliciunea noastră să fie văzută de altcineva. Vrea să fie doar o relație între noi și Dumnezeu. Aici vrea să aducă termenul ăsta. Eu sunt un Dumnezeu gelos. Vreți să lăsăm pe Dumnezeu să fie gelos în termenii Lui? Am spus că Dumnezeu vorbește în termenii Lui. Să lăsăm pe Dumnezeu să ne vorbească în termenii Lui. Să ne pocăim de lucrurile acestea. Biserica, vreau să vă mai spun încă ceva. Biserica nu este un păun. Acolo spune în Cartea Apocalipsei, că am citat astăzi din Cartea Apocalipsei, din capitolul 19, că de fapt Domnul Iisus Hristos când va veni pe nori în slava Lui și când mulțimea care va veni îl va urma pe Domnul, acolo mulțimii acesteia i s-a dat să se îmbrace în haine albe, de in subțire și strălucitori. Știți că Solomon o adus de la Hiram sau cu Hiram, o adus pe lângă lucrurile pe care le-a adus la templu și le-a adus acolo în Israel, o adus păunii. Și păunii ăștia sunt niște păsări foarte pestrițe, foarte colorate. Și cu toate că erau foarte frumoase, cântarea cântărilor și Biblia nu aseamănă biserica nici de cum cu un păun, cu o pasăre colorată, nu. Nu aseamănă. Dar cu ce o aseamănă biserica? Spune porumbiță dintre stânci. Porumbiță albă, porumbiță curată. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu este o porumbiță, pentru că Dumnezeu vrea ca singura culoare care să ne coloreze pe noi să fie culoarea alb, culoarea sfințeniei, culoarea curăției. Hainele noastre pe care trebuie să le așternem înaintea lui Dumnezeu, ele chiar dacă fizic sunt colorate cu albastru sau cu galben sau cu roșu, în interior, acolo unde ne acoperă goliciunea noastră, trebuie să fie colorate doar în alb, care reprezintă, pe de altă parte, și fidelitatea. Să spunem, Doamne, ajută-ne ca să fim fideli și curați înaintea Ta. Acum, eu vreau să mă opresc aici, pentru că timpul deja a trecut și tare mult îmi doresc ca să ne rugăm astăzi, ca Dumnezeu să ne învețe despre hainele pe care trebuie să le purtăm în fiecare zi. Avem haine pe care trebuie să le aruncăm, hainele păcatului pe care trebuie să le aruncăm, haina răutății pe care trebuie să o aruncăm, haina handicapului pe care trebuie să o aruncăm. Avem haine pe care trebuie să le sfâșiem, într-un mod special să sfâșiem hainele acelea când am dezonorat pe Dumnezeu. Să le rupem în bucăți și să le dăm la o parte și să sfâșiem haina să arătăm Domnului păcatul și neputința din viața noastră și faptul că bolile de care ne-am îmbolnăvit noi ne pot duce la moarte. Și apoi să ne îmbrăcăm cu hainele de insubțire, alb și curat strălucitor, care le putem da jos ca să întâmpinăm pe mirele nostru când va veni în slava Lui. Glorificat să fie numele Domnului. Vă provoc, dragii mei, să ne ridicăm și să intrăm la rugăciune. Doamne, ajută-ne la asta. Amin.